Spun, spunea el, pe mine m-a ridicat de la pământ în acel moment. Țin minte că eram într-un leagăn și leagănul se legăna și eu nu mai eram... A fost prima dată când m-am desprins de lume. Când citind, am intrat în mintea autorului ca și când, de fapt, fragmentul acela, piesa aceea literară, ar fi fost o grefă a creierului autorului pe creierul meu, pe propriul meu creier de copil. Eu cred că acest text, pe care l-aș putea numi un prototext al scrisului meu, mi-a influențat pentru totdeauna activitatea literară, să spun așa. Am regăsit într-un fel, în nuce, în alte forme, în anamorfoze ciudate, am regăsit acele pagini și altele din proza lui Eminescu în tot ce am scris, fără să-mi dau seama pe moment, în momentul în care scriam, dar la recitire descopeream amprenta eminesciană. Acel stigmat al unui fel de a vedea și al unui fel de a gândi. Prin urmare, poate că avantgardismul sau neoavantgardismul de care vorbea profesorul Pop a fost un fel de pojar, un fel de păcat al tinerețelor pentru mine. Am fost fără îndoială obsedat și captivat de spiritul acesta ironic și autoironic al obzecismului. Dar chiar și atunci când scriam în felul acesta, simțeam că nu sunt de acolo. Simțeam că ceva nu e bine, că ceva scârție în tot ceea ce facem noi, cel puțin grupul nostru bucureștean. Deși aveam impetuozitatea tinereții, deși vreau să schimbăm lumea cu literatura noastră, ne comparam cu cei patru Beatles și așa mai departe.